Da, în ultima vreme viața noastră se schimbă și se schimbă cu mare repeziciune. Se schimbă că vrem sau că nu vrem. Și exact așa cum avem în casă tot felul de gadgeturi și de aparaturi și ne întreabă din când în când programele alea do you want an update today? Da sau nu, ai nevoie să faci din când în când. Și întrebarea noastră așa corporatistă este: tu când ți-ai făcut ultimul update? De ce? Ca să fim pregătiți pentru ceea ce urmează, pentru că vrem sau nu vrem, viața se schimbă. Am deschis o ușă, am deschis o carte, m-am întâlnit cu un om, nu mai sunt cel cu care ai discutat acum o oră. Fiecare moment în viața noastră înseamnă o creștere, fiecare moment în viața noastră înseamnă un update, ca să zic cuvântul ăsta din nou, și vă îndemn și mă îndemn pe mine și nu mi-am dat nicio secundă odihnă să învăț și să învăț ca viața mea să fie mai frumoasă și să trăiesc mai cu ușurință și mai cu bucurie în fiecare moment. Schimbare, ușurință, neușurință, până în alta, atunci când dă peste noi o situație neprevăzută, avem nevoie să știm ce e cu noi. Și dacă stau să mă gândesc așa un pic prin februarie-martie, s-a făcut așa un vârtej în lumea noastră și am zis: Doamne, încotro. De obicei, atunci când se întâmplă ceva deosebit, ceva pe neașteptat în viața noastră, avem nevoie de să recurgem la ceva fix, la ceva ca la o ancoră. Ne gândim la o corabie pe mare. În momentul în care vine furtuna, arunci ancora. Ancora ta care este? Unde este punctul meu de siguranță? Ca să-mi dau seama care este punctul meu de siguranță, am gândit această perspectivă uitându-mă la harta competenței. Și mi-a plăcut, și poate că o parte dintre voi ați făcut școala de șofer, mi-a plăcut întotdeauna să mă uit la această harta competenței prin prisma școlii de șoferi. Și mi-aduc aminte că acum, toată viața mea am umblat pe lângă șoferi, de ce așa de greu să stai în dreapta acolo, schimb 2 viteze, 4 pedale, 3 pedale, cât o fi, și un volan, mașina merge înainte și dacă te mai uiți la filmele americane, 2 pedale și un volan și tot este perfect. Și asta cumva în mintea mea a fost, asta se cheamă incompetență inconștientă. Habar mai că nu știu nimic. Și întorcându-mă din nou la schimbare, în momentul în care dă peste noi cât un vârtej dintre ăsta, nici nu știm de ce suntem în stare. Avem impresia să ne descurcăm și totuși este destul de multă agitație în interiorul nostru și nu știm de unde să o apucăm. Și mă întorc la școala de șoferi și îmi dau seama că vreau să conduc mașina aia. Și ce fac? Mă duc frumos la o școală, dau un instructor și instructorul ăsta foarte de treabă îmi pune pe scaun în prima zi și începe să-mi arate oglinzi, scaune, manete. Și eu n-am decât 2 mâini și 2 picioare și în momentul ăla îmi dau seama și niște ochi și nu mai știu pe ce să pun mâna. Și acolo trec în etapa numărul 2 și îmi dau seama de incompetența inconștientă. Și când mă refer la incompetență, nu mă refer la faptul că nu sunt competent. Mă refer la faptul că nu am o abilitate care să mă ajute să fac față unei schimbări într-un anumit moment al vieții mele. Sau poate că eu vreau să fac ceva, un lucru, am un freamăt interior și vreau să fac ceva în sensul ăla. Și îmi dau seama că îmi lipsește ceva nu-i, mai am nevoie de ceva în plus acolo ca să mă pot duce mai departe. Și asta am numit eu incompetență, o lipsă a acelei abilități, acelei capacități care mă ajută să mă duc înainte cu siguranță. Și m-am pus frumos în mașina asta, după cum ziceam la școală de șofer, și îmi dau seama că habar am de nimic. Doar că instructorul ăsta e de treabă, nu-i așa ramă și te ține câte ore, păi cât ești în stare, depinde. Acum fiecare după e standardul lor, dar mai sunt câțiva care nu își vor peste. Ca să ne ieșim în siguranță și în perioada aia în care toți stăm pe lângă șofer, acolo, pe lângă instructor acolo, repetăm, repetăm comportamente, repetăm până când ele ne intră cumva. Însă, ca să fim sinceri, în momentul în care eu am ajuns să-mi dau carnetul, îmi număram și respirația, și pașii, și pipeniturile, și toate, adică ce vreau să zic, eram la competența conștientă. Adică toate acele gesturi învățate ca să fac față cu succes situației noi din viața mea, sunt niște gesturi numărate conștient. Astea se numesc competența conștientă. Și după aia o să ies frumușel cu mașina pe stradă, mai cu un prieten, mai cu o soră, mai cu un prieten, și mă trezesc la un moment dat că uite că am putut să conduc și cu totul. Ups! Nici nu mi-am dat seama că am plecat cu ele de acasă.
Asta înseamnă că undeva acolo, comportamentul acela repetat, pe termen susținut, repetat nu azi și peste 2 luni, repetat zilnic susținut, ajunge să se transforme într-o competență inconștientă, adică se duce undeva acolo, în așa fel încât nu mai am nevoie să supraveghez fiecare comportament al meu, în așa fel încât să pot face față unei situații noi. Cam astea ar fi etapele dezvoltării unei noi abilități pentru o situație nouă din viața noastră. Și am numit-o atunci harta competenței. Bun, ce legătură are asta cu viața mea? O să spuneți voi, nu, eu n-am de gând să faci școală de șofer, nu. Același lucru a fost și cu cântatul, același lucru a fost și cu notul, cu de față. Același lucru a fost în multe aspecte ale vieții noastre și fiecare dintre noi le știm. Același lucru s-a întâmplat și când am fost mămică prima dată și o grămadă de multe aspecte și care mai divers. La ce mă uit? Ok, am harta asta, îmi dau seama, vine schimbarea, vine ceva nou sau apare acel freamăt în interiorul meu și îmi doresc să fac ceva, ce fac? Cu harta și îmi dau seama, băi, unde mă aflu? Păi, s-ar putea să fiu undeva pe la inconștient. Nu s-ar putea să fiu pe la conștient și mai am nevoie de puțin exercițiu. S-ar putea să fiu în